Cronometrarea următoarei prăbușiri financiare pare ușor de făcut, dar doar unii o pot prezice cu puțin timp înainte să înceapă. Există guru fără sfârșit pe internet care ruminează aceeași sperietură veche cu viitoarea prăbușire economică, care rare se adeverește deoarece crizele și prăbușirile masive au loc în medie odată la 7 ani. Deoarece predicția este greșită, o alta se dezvoltă, apoi o alta ca o păpușă matrosca la nesfârșit. Acest scurt videoclip este menit a vă pregăti mental, mai ales dacă aveți investiții în bursă. Cu toate acestea, chiar dacă nu aveți astfel de investiții, este esențial să înțelegeți că o creștere bruscă a prețului petrolului are consecințe asupra tuturor. De exemplu, în timpul ultimei prăbușiri a pieței din vara lui 2024, când piețele japoneze au tras în jos piețele financiare din întreaga lume, lumea se confrunta simultan cu probleme externe extraordinare. Tensiunile comerciale în curs, instabilitatea politică în diferite regiuni, tulburările sociale, însă piețele globale și-au revenit rapid, chiar dacă niciun faliment sau incidente similare nu au catalizat această mișcare. Dar chiar și așa, vă amintiți o perioadă când lumea a experimentat atâtea lucruri simultan? Cred că nu. Dacă credeți că perioada 2007 până 2009 a fost similară, gândiți-vă din nou. Desigur, am avut câteva bănci falimentate în 2020 și 3 și 2020 și 4, 5 în total, dar numărul este mic în comparație cu 2009, când 140 de bănci au eșuat. Înainte de aprobarea legii Dodd-Frank în 2010, lumea se confrunta doar cu probleme legate de fragilitatea financiară din cauza politicilor permisive și a abuzurilor. Pe lângă investițiile regulate, piețele financiare au devenit magazine masive de pariuri. Piața derivatelor este ca speculația pe spatele speculațiilor. Nu numai că piața de instrumente derivate a crescut de la 500 de trilioane cât era înainte de criza din 2008, cu aproximativ 100 la 200 de trilioane mai mult, cât e acum 2020 și 4. Au fost niște războaie pe atunci, dar adversarii nu puteau avea un cuvânt de spus și riposta, exceptând Afganistan. Ca să nu mai vorbim de costurile războaielor din 2008, care au fost mult mai mici în comparație cu cele începute după pandemie. Lumea nu era atât de interconectată și dependentă de tehnologie, resurse, ajutoare și multe altele. S-a schimbat atât de mult din 2020, încât lucrurile au devenit grave, iar lumea trebuie să se adapteze. Nu este un lucru plăcut de făcut. Companiile se aliniază pentru a prinde ultimul tren al goanei după inteligența artificială. De parcă nu ar exista mâine, ca și cum ar fi trusa de supraviețuire supremă, Sfântul Graal al Sfântului Graal. Același lucru s-a întâmplat cu mașinile electrice. Acum companiile își ajustează costurile pentru că se tem de o reducere a marjelor de profit. De asemenea, creșterea inegalităților în perioada post-pandemie face că situația actuală să fie mult mai severă. Deci cât timp avem până la următorul crach bursier? O prevăd undeva în săptămânile care urmează, undeva între sfârșitul primei săptămâni și începutul celei de-a doua săptămâni din octombrie 2024. Dar este de recomandat să vă faceți ajustările necesare până atunci, altfel veți fi nepregătiți și cu garda jos. Această prăbușire va fi mai semnificativă și prețul se va recupera mai lent decât această scădere generată de politicile de dobândă a yenului japonez divergente de celelalte țări, ceea ce a creat spațiu pentru reactivarea tranzacțiilor de carry trade și mai mult apetit pentru risc în unele direcții. Acest crash va fi mai grav din cauza unui eveniment extern sistemului financiar și va afecta în primul rând petrolul. La fel ca bilele de pe lanț, reculul se va manifesta prin explozia prețului petrolului, va provoca inflație, la fel ca și costul de producere de bunuri. Această viitoare prăbușire va fi mult mai gravă din cauza multiplelor incertitudini care lovesc simultan piețele interne și externe.